Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. În acest episod ne vom juca Jailbreak alături de Vladi. Salut! Și suntem doi polițiști nebuni care vor să scape, dar totul să ia bani și etc. etc. Nu uitați și voi acolo de noi și subscribe să faceți și noi acolo 100 de abonați până la finalul verii. Am fost polițist. Pe Vladi deja l-am pușcat. Bai. Am bani? Nu. Am bani. Am 11.000 de dolari. Și poți să iei, nu? Nu încă. Pe cât îți trebuie? 14.000? Nu merge. Ce Pe pot eu să fac în acest moment? Aici, la baza de militar. Pe mine. Deci, eu aici Ne aș întâlnim așa. la baza militar? Hai că încerc eu să vin acolo. Că sunt cu o mașină și s-ar putea să o scăpăm, că am mașină. Am o mașină. Băi... Vino la baza cumva, vino cumva la baza de militar. A, iau elicopterul. Dacă nu... Nu te ridica de la sol, bossule. Că vreau să fiu și eu pasager. I want to be passenger. Ia. Opa! Uite la aici, unde e mașina aia albastră. O vezi? Unde? Uite aici. Bă, uite la mine. Acolo. Cred că... Parașută! Ia uite ce frumos. Ca o mașină. Unde ești? Stai să găsesc baza militară. Pe unde e? Stai că mi-am o mașină de aici și vin după tine. Eu am găsit o mașină așa, e spawnată. Uite, mai e una. Ce trage? Nu! Ok, să vin eu cu avionul. Ah, gata, știu unde să mă respawnez. Aici. Ok, să vin eu cu avionul. Și cu avionul, da? Sau cu Nu ai avion, ai elicopter. Știu că e, nu, că eu sunt la baza militară și e elicopter. Greu, dar îmi trebuie neapărat elicopterul, dacă nu cumva l-au luat ei de aici. Nu l-au luat. Sau? E ăla cu bani. E ăla? Cu bani. Deci nu mai trebuia să fie un elicopter. Vin eu cu mașina la tine? Nu știu sigur. Băieți, aici mai trebuia să fie un elicopter. Unde mi este elicopter? Hai că vin cu tine. Hai că vin la tine cu mașina, mă moară. M-am pușcat, m-am murit. Unde îmi este elicopterul, băieți? Poți să vii aici la polițiști? Că fix aici sunt eu, la polițiști. Băieți? Mergem un pic, facem cam prostioare. Cătușe. Să dau la pe Ia cine. uitați, băieți, suntem în adâncuri. Ia mă, cătușe, ia mă. Am cred că ești ca la Nu merge, așa. Eu vin cu helicopter. Nu mă lasă. Dar cine mă pușcă? Ce? Deci... Mă pușcă toată gura. După pușcate cu... Că eu sunt Unde polițist. pot să mă duc și eu? Vino la baza militară, că acolo sunt. M-a respawnat acolo. Stai că eu sunt în canal. Eu plec, pa! Nu trebuia să iau pe aici, nu, way. Hai că vin la tine. Te salvez. Acolo la voi, la polițiști. Poliție. Nu, la poliția. Unde trebuie să mă duc? Stânga sau în dreapta? Aici. M-am blocat aici, Vin băieți. să te salvez. Ia uitați, băieți, m-am blocat aici, pur și simplu. Vin să te salvez. Vin. Băieți, cred că ne dăm un respawn. Ups. Am cam murit. Bă, m-am dus undeva cu mașina și am picat în oraș. Eu sunt în oraș. Dar eu Nu știu de tine, dar mie îmi trebuie neapărat o mașină. Am 10.000 de dolari. Nu, o să iau pe asta gratis. Vin în oraș. Nu mai are motorină. Incredibil. Ia-o pe aia. Cu armă. Trebuie să iau pe asta, n-am ce să fac. E cu bani? Da. Tu aveai 11. Acum cât bani ai? What?
Ce se întâmplă? Că nu are motor. Să vezi. Ai plătit-o degeaba. Scuze. Cred că poți să ieși pe acolo. Dacă n-ai cum să ieși, ai plătit-o degeaba. Dacă n-ai cum să ieși. Sau? Deci eu trebuie să fac cumva să ies de aici, că mă cam enervez. Sărim pe pantă. Deci, haide. Vino în oraș. Bine! Nu în oraș. Am sărit peste primul obstacol. Dacă știi până unde m-am Gata, dus în hai. oraș. Unde ești tu? La o bază de asta militară, dar... Ce să vină în oraș? Să vii și tu. Eu sunt în oraș. Nu m-a omorât nimeni. Așa, în oraș n-are cine să te omoare. Ba da, Cine? chinezii. Hai, vino că ești aproape de mine. Că te vor de hartă. Că te duci cu viteză. Ai picat puțin, după aia ai picat Haideți, acolo. băieți! Hai, în oraș. Mătășnițele de avion, ce se întâmplă aici? Stai aici. Uite. Uite-te la mine pe telefon. Uite, sunt aici. Nu știu pe unde ești, dar... n-am reușit să sar. Am zis că... Pe acolo m-am dus. Du-te, că m-am dus pe drum. Nu, da. Du-te la oraș. Mai ești pe mine cu mașina. Dar nu știu exact unde ești. Păi nu poți să te uiți la mine? Uite. Haideți, băieți, cu noi, s-a făcut noapte. Vrei să mă salvezi? Da. Că să fug. Intrăm și în apă cu mașina, și în parapet. Ce treabă avem noi. Nu mai înțeleg nimic aici. Du-te în prima locație. Am venit aici să-mi iau pistol. Stai o Pistol? secundă. Să verificăm. Am pistol la mine. Am pistol. Deci, Mamă, cum îmi pușcă asta? fii atent. Nu logi. Cât ne loge, loge. Păi exact așa. Deci acolo ești tu. Stai așa, stai acolo. Să vin la tine. Că de să întorc. Cât ne loge. Ne punem și noi harta. Nu pot să-mi iau scurt, îmi trebuie eu cu box. Așa. Cât ne loge. Știu exact. Am luat de unde. helicopterul. Stai un pic, nu te mai duci altundeva. Gata, cred că știu unde ești. Ești aici, la baza asta. Și cred că te văd. Hai aici, jos, repede. Vin? Unde ești? Te văd. Sară de acolo, hai. Că te văd eu. Aici, sunt aici în față. Haide, Vladi. Haide. L-am găsit pe Vladi, băieți. În sfârșit. Este în sfârșit. Pe atâta timp. Și acum fugim. Eu sunt polițist, vezi? Serv. Vezi că dacă nu las conduc eu, te duc la închisoare. Da? Da. Și eu sunt o polițist. Vreau să găsesc baza hoților. Ia scoate arma, dacă o găsești secret. Am armă, dar sunt în mașină și nu o folosesc eu mașină. Hai, rămâi aici, dacă nu vrei. Nu. De ce? Stai pistolul meu. Pistolul. Haide.
Geluge. Ajutor! Nu! Am murit. Eu n-am murit. Ne-am pușcat. Eu nu m-am pușcat. Băieți, cam atât a fost și cu acest episod. Sperăm că v-a plăcut. Iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!